ăștia. Nu știu la ce pagină sunt. Îmi cer scuze, trebuie să... 112. Da. Credeam că astăzi nu va veni nimeni din partea mea. Pentru că așa a fost lăsat, o să zicem. Dar am avut și eu surpriza, exact ca acum, când am fost pus în fața cărții, pentru prima dată am pus mâna pe ea și prima dată am deschis-o. Să am onoarea să îl prezint și pe prietenul meu, Sorin Orsan, cu soția, care chiar surpriză mi-a făcut. Probabil îl cunoașteți de la televizor, tenor, caricaturist, sculptor. Prieten. Îngerul de lângă noi se numește poezia, pe care vreau să o citesc astăzi. Este o poezie care am citit-o o singură dată, de 8 martie, și care, de câte am înțeles, a avut priză la public. Îngerul de lângă noi. Și așa e greu, să o mai repezi sau să o lovești, să o faci plebeie, de tot ce e rău să o îndepărtezi, doar pentru faptul că e femeie. Amintește-i că e frumoasă, strânge-o în brațe, adu-i flori și ai să o simți, o vor străbate prin trup sute de fiori. Ochii vor privi șăgalnic și vor scăpăra scântei, florilor să se ofilească în fața frumuseții ei, vei dezlănțui o fiară, pătimaș va săruta, iar mândria și orgoliul de pe ea va arunca. Fără a te lăsa să afli mult prea mult de-al ei mister, te-ar aduce în ale suflet și te-ar contopi cu el. Vei citi dezlănțuirea în șapta-i dulce, orgingașă, iar dorința și iubirea în strânsoarea-i pătimașă. Vrea să o ai în aste clipe fermecate de poveste, semne-ți dă prin toate acestea, încă ți se dăruiește. Ai crezut că o știi de-o viață și ai aflat din acest joc, din mirarea ce o ai pe față, că de fapt nu o știi deloc. Și cum că femeia în sine reprezintă un mister, numai dacă e șlefuită piatra, fi va juga ea. Dacă în a ta mirare cugetând te vei întreba cine e de fapt comoara ce se află în fața ta, vei simți care e răspunsul că e știut de orice bărbat. Dacă nu, privește echipul și ai să-mi afli atunci pe dată. E femeie. Doar femeie. Spune lumea ce o vrea. Dânsa e esența vieții, nu se poate fără ea. Tandră, dură, iubăreață, bună, rea sau cum o fi, dătătoare de viață, născătoare de copii. Le-o întâlnești, sărută-i mâna, gura, sânul, coapsa, talpa, ca să simtă că iubită mângâie-o cum mângâi harpa, iar sub mâinile de bace va înflori, va rezona, va ofta înduitoare, cât timp știi cânta la ea. Fiți buni, fiți blânzi, nu o repeziți, nici nu o loviți, căci nu-i plebeie, de tot ce e rău să o păziți, doar pentru faptul că e femeie.